Salut, dragi pescari! Azi din nou încă o partidă. Aș vrea să fac pe aceeași baltă la Schela. Din păcate cred că o să plouă. Sper să nu plouă, dar după cum se vede în stânga acolo sunt ceva nori. Așa, vreau să pescuiesc astăzi cu pătrățică și cu babă de porumb. Am două bețe de 4 metri. Pătrățică cu aromă de vanilie și, bineînțeles, Forța Power. Nu fac reclamă, doar că cu asta pescuiesc eu. Problema e că bate și vântul cam tare din față, s-au activat nori ăștia, nu știu ce se întâmplă. Încercăm să pescuim așa. Am făcut puțin în adă. O să aruncăm acolo câțiva bulgări, pentru că eu nu prea sunt adeptul nădirii abundente așa. Câțiva bulgări de ajuns. Așa. Cam atât. Și acum îl așteptăm pe domnul Ciortan. Ați văzut cum pleacă direct. Uite-l. A plecat direct fără niciun semn. Hai. Nebunul. A plecat deodată. La pătrățică. Mămăligă. Uite, iar pleacă tot așa, uite și tu. Aceeași trăsăturare. Băi, se joacă cu ea și deodată dispare la fund. Dar nu ai timp nici. De aceea nu pun pauză la cameră, filmez cât mă duce bateria. Uite-l și pe ăsta în dreapta, uite, pleacă cu ea. Se vede trăsătura acum în dreapta. Că deja a plecat, se duce cu ea, dar nu, doar o plimbă. Și când a ajuns firul să se întindă, atunci o bagă la fund. Oh. Așa. Oh, ce frumos! Ce frumos este, ați văzut? Îți dă impresia că e caras, dar el... Uite. Haide! Opa! E frumos! Ăsta nu e nici ciortan, nici crap. E crăpcean. Adolescent el. E mai căpățânos, mai mare. Hai să-l băgăm aici. Pus boabă mare. Vorba lui Bobiță. Momeală mare, pește mare. Hai, băiatul, hai. Du-te cu ea, du-te.
ce forță are. Ce ciudat trage și ce forță are când îl agați. Cârligul mare, uitați-l cât e pe lângă babă. Eu cred că e numărul 8. Dar v-am zis, le-am pus așa pentru că sunt pregătite pentru râmă. Nu zic că nu merge și la boabă, da? Înainte, când eram mic, aveam niște cârlige, cred că erau numărul 4. Foarte mari. Și prindeam la pește și caras cu ele cât palma. Balta Jirlău, dacă ați auzit de ea, județul Brăila. Fosta baltă, că n-a mai rămas apă în ea. A secat. Acolo am învățat să pescuiesc pe la 9 ani, 10 ani cred. Și de atunci tot pescuiesc. Cel mai mare hobby a meu ăsta este pescuitul. Se pare că la pătrățică nu mai halește. Ia să-ți bag și ție o bobiță. Poate, eu știu. Sofi a plecat de atâta vanile, de asta de mămăligă. Să mai zic și eu. Nu știu. Ia, hai să vedem. Hai să vedem. Ca să vedeți cât de mult îmi place pescuitul. Azi noapte am fost pe altă baltă, la Mălina. Nu fac reclamă la, ca să vă dați seama că nu fac reclamă la nicio baltă. Sau cum spun alții că ești prieten cu patronul și faci reclamă, că minți, ceva de genul. Păi, de ce să mint? Că uite, eu filmez, vezi trăsătura, doar nu stă un scafandru acolo sub apă și mă agață mie peștele în cârlig. Așa mi-a spus mie o persoană care am pus pe Facebook că de ce minți în halul ăsta, ești prieten cu patronul? Că el a fost la balta asta aici și nu a prins nimic. Asta e norocul tău, nu? Ce să fac? Dar, cum spuneam, azi noapte am fost la Mălina, am dat pe fidere, de fapt un feeder și 2 lansete, cam multe agățături. Am scăpat unul mai mărișor și am prins 10 carași frumoși, mai mari ca palma, cam la 300 de grame bucată așa. Uite și la asta cum pleacă, băi. Asta până la 3 jumate. Am să acasă, am dormit, la 9 m-am trezit. Am mai rezolvat câteva treburi, am mâncat și am venit din nou la pescuit. Zic de data asta să filmez. Nu mă plictisesc niciodată de pescuitul la undiță. Cred că e cel mai frumos pescuit. Care încă nu v-ați abonat la canalul meu, dacă vă place, vă rog să vă abonați, apăsați clopoțelul, dați-mi un like, o distribuire, un coment. Deci așa ceva nu am văzut. Ce fel de trăsătură are. Asta nu mai bag nici logul, îl scot așa. Ia să vedem dacă pot. Ia. Hop. Uite și la altă trage. Așa trăsături la Ciortan n-am pomenit, pentru că asta normal trebuie să te pleacă și cu aia la altă.
Normal trebuie să o pună lată el, nu? Apoi pleacă cu ea la fund. Atunci tragi. Așa m-a învățat taică-mă. Taică-mă m-a învățat să pescuiesc. Mai ales la crap, el mi-a zis. Când e pluta lată, nu tragi. El și acum să mă uită la clipurile mele și îmi zice: că de ce te grăbești, că nu trebuia să tragi? Zic, păi nu trebuia să trag, dar nu mai aveam răbdare. Când vedeam eu pluta aia cum stă lată acolo. Na. Dacă balta asta tot așa o să fie regula asta, să nu se rețină ciortanul și crapul, în 2 ani de zile vă spun sigur că îți rupe undițe, îți rupe fire, îți rupe tot asta. Pentru că na, se mărește și se înmulțește și mai mult. Am prins cel mai mare, cred că avea 1 kilogram, dar tura trecută am avut ruptură la asta din dreapta. Cred că era ceva mai mărișor. Uite în dreapta. Oh, ce ușor a plecat. Se poate, ce frumos, ușor a plecat. Fraților, cred că cam asta a fost partida. Vedeți ce începe din ce în ce mai tare și n-aș vrea să mă prindă pe aici vreo furtună. E confortabil să stai să strângi sculele pe ploaie, am mai pățit-o. Venea să le las acolo să plec. Din păcate, vremea nu ține cu noi. Dar oricum, a fost ok. M-am distrat puțin, am prins 4 ciortani. Hai să vedem. Pe domnii ciortani. Uite aici. Opa. Frumoși. Ce să vă spun, vă mulțumesc că m-ați urmărit și de data asta. Apăsați clopoțelul, dați un like și eu vă doresc fire întinse.